Este o nouă investiție a Consiliului Județean care se desfășoară în Complexul Muzeal de Științe ale Naturii. Ce înseamnă extinderea grădinii noastre zoologice? Oricum micuță, fiindcă suntem în oraș, nu suntem într-un mediu silvatic, nu suntem la nivelul altor grădini zoologice din orașe mari ce și-au putut permite să dezvolte în pădure astfel de grădini. Însă ne extindem și noi cu o zonă lacustră, cu o zonă care să corespundă specificului dobrogean. I-am și zis pădure dobrogeană. Deocamdată nu este pădure, sunt plantați 200 și ceva de arbori doar din zona Dobrogei. Urmează să îi îngrijim, să crească. Investiția am început-o în această toamnă, fiindcă infrastructura trebuia făcută din toamnă, aleile. De asemenea, plantările trebuiau făcute din toamnă ca să avem o garanție a prinderii materialului sădit și în primăvară vom continua cu amenajările, amenajări care vor însemna amenajări de detaliu, acolo va fi un foișor, vom avea zonă de joacă pentru copii, zonă verde. Aici unde suntem este un amplasament de mufloni. Vom avea mufloni, că nu este o oaie sălbatică specifică Dobrogei, și vom avea mufloni fiindcă vrem să avem și o atracție, un loc, un parc în care oamenii se simtă bine, dar și animale interesante. Vom avea rațe și mufloni specifice, o zonă lacustră ce prezintă un ecosistem deltaic și o zonă mai ridicată, să spunem așa, puțin montană, ce prezintă un ecosistem al munților Dobrogei, vechii munți Hercinici, o zonă în care vom avea mufloni, cum spuneam, o largă, să aibă spațiu mare, au căsuțe, au hrănitori, au condiții bune de viață și nu de vizibilitate. Ce bine o să vadă muflonii tot lacul Tăbăcărie și ce bine o să vadă vizitatorii rățuștele. Acolo le-am făcut niște băncuțe ca un fel de tribună, o estradă de asta, și a privit rățuștele, lacul, o vedere foarte frumoasă a cartierului Tomiznor și a zonei de intrare în Mamaia. Un loc liniștit, un loc în care oamenii își pot petrece ore. Avem 2 ore între reprezentații pe timpul verii, chiar și mai mult pe timpul iernii. În acest interval de timp, omul care îți vine trebuie să-și petreacă plăcut timpul. Ne-am gândit să le umplem timpul cu atracții nu numai de animale, ci și atracții pentru copii, atracții de relaxare, atracții de socializare în acel foișor, unde poți sta, poți să mănânci un sandwich, să bea un suc și să admire priveliștea foarte frumoasă a lacului. Urmează să completăm și cu alt material săditor care are specificul de primăvară. Aleile să le acoperim cu o piatră bătută, dar la fel în primăvară. Investiția a costat aproape 300.000 de lei, banii alocați de Consiliul Județean pentru modernizarea Complexului Muzeal de Științe ale Naturii. Una din sumele alocate de Consiliul Județean, sunt și alte sume ce ne fac frumoși, sunt și venituri ale noastre care le direcționăm de asemenea în sensul investiției modernizării Complexului Muzeal.